de milioane. Salutare! Astăzi ne jucăm un joc cu surprise și ca să dăm start. Așa. Eu m-am jucat jocul ăsta și este fan în Barça. E mare. Aici. Bă. Stau portare. La Anglia vs Mexico. Deja mai 10%. Ce jucăm aici? Volei? Wow, jucăm volei, e un joc cu surprise. Ce e aia? Banca de rețetă? Nu știu. A păcărit. Nu, bă, ăsta stă autogol. Bă, dar ce facem asta? Hop, cum, nu sunt antarea Messi. Hop. Ma, ce scriță i-am dat, Bă, nu. E slab. Ce scriță? Cum să ratez cu poarta coadră? Pară gol! Bine! Ce fericit e ăsta! Păi, dar eu nu mai mă pun pe panca de rezervă. Gata, aici asta. Hai, stau aici. Ce facem asta? Face duble. Bun. Ce face duble ăsta? Hai de pasă. Nu te mai crede spectacol. Doamne, se crede. Spectacol. E Neymar. Neymar în copilărie. Ok, fură acum mingea. Fură. Ăsta o să știa autogol. Am zis eu că să știa asta autogol. Și-a dat autogol. Și a ieșit de pe joc. Nu. Și acum hai că am dat și măcar a fost pe rapoarte. A fost penal. Bă. Nu. Asta. Hai că iar o dau așa. Veda. Uite-o bine sau strică ăștia România. Ăsta trebuie să se lege England, nu România. Adică România nu joc acum. Ce joc România? A fost și eliminată de Turcia. Nu bate ăștia odată. M-a apărat-o. Nu, problema. Dar ăștia ce fac? Ce schimb a făcut ăsta, am dat o pasă perfectă, spectaculoasă. Bă, dar ce tu faci caracterul? Bă. Ăștia strică într-una România. Ce aproape era să am cojul. Dar nu nimic. Nimic, acum dau gol. Sau ăsta dă. Bine. Și gol. Bune ară. Stai că stau de pe jos. Ce ziceam? Nu.
Bine, mă, bine. Sunt cel mai bun putan. Tucadam. Hai, că Tucadam. Cu așa execuție mă duc în Liga 4-a. Ce pasă i-am dat? Și pe un fori. Bă. Dar care e portar? Portarul. Tucadam. Se prea bine. Se prea bine și ăsta. Și întors puțin pe spate ecranul meu. Bă. Vedem că cineva acolo. Da, ce îmi place când aud România. Îmi place când aud. Nu, ce-am crezut cu asta. Nu. Opa, scărițe. Corner. What? Adică așa tot. Și Carta Ghiulir. Era 800 metri. Opa. Hai că am dat șut, am dat pasă. Dar tot e bine. Am câștigat. Bine, și Bine. Uite că săr și ăsta. Hai mă, că forță. Top scores. Pe locul 2. Gata, mai acum duc ăsta. Michael. Am făcut pe ceva. Am făcut. Înseamnă din nou. Porto. Nu știu că aici s-a scris și Barça. Manchester, Liverpool, London, Madrid, Barcelona. Ia să mă că scriu de asta în chat. Dar de fapt nu mai scriu încă, că n-am timp. Barcelona vs Boston. Dacă mă bag eu în poartă, că sunt regile. Iar dacă sunt la mia mal. Hopa. E periculos era să mă fac. A spus cineva ceva în chat, n-am timp. Cartel final. Avea puțin efect, vezi că avea puțin efect. Da, nu tot. Băi, ce era. Haide, dă-i frate, șut. A dat totuși. N-am văzut-o. Probleme, ce face ăsta? Ăla avea munce acolo în spate. Dar să știu că ăștia că nu și-a... Deci că e trambulină. Nu. Bă. Bă, nu, să dea curva. Bravo, bă, Michael. Ce-am făcut, bă? Era să...
Poate să ce face pe capul meu. Nu, că o dată pe scârță. Bă. Pilul slab. Slab. Asta și-a făcut preluare cu capul. Am pierdut meciul. Mă pun aici.